Copilul meu, ascultă-mă cu atenție. Ai trecut testul. Am fost martor la fiecare lacrimă pe care ai izbucnit-o, la fiecare bătălie pe care ai dus-o în tăcere și la fiecare moment în care te-ai gândit să renunți, dar totuși ai ales să te ții de mine. Luptele tale nu au trecut neobservate, iar credința ta va aduce acum miracole. Rămâi cu mine acum, căci ceea ce urmează să împărtășesc cu tine îți va schimba viața pentru totdeauna. Copilul meu iubit, sunt profund mândru de tine. Călătoria ta a fost plină de dificultăți, durere și bătălii tăcute pe care mulți din jurul tău nu le-au recunoscut niciodată. Dar eu le-am recunoscut. Am văzut totul. Lacrimile ascunse, nopțile nedormite, zilele în care speranța părea departe. Totuși, te-ai ținut strâns de credința ta. Nu ai văzut-o, dar tot cerul te privea îndeaproape, observându-ți puterea în momentele în care inamicul a încercat să-ți frângă spiritul. Ai trecut prin foc, nu doar prin propria ta putere, ci pentru că ți-ai pus încrederea în mine. Copilul meu prețios, testul pe care l-ai îndurat, nu a fost niciodată menit să-ți facă rău. Scopul său era să te modeleze, să-ți întărească spiritul și să te pregătească pentru binecuvântările pe care ți le trimit acum. Ai experimentat durere, singurătate și incertitudine, întrebându-te dacă aceste încercări se vor sfârși vreodată. Am fost martor la lupta ta și am simțit durerea inimii tale. Totuși, știam că această încercare era necesară. Te pregătea să primești lucruri mai mărețe. Ai întrebat de multe ori, Doamne, cât mai trebuie să îndur? Iubitul meu, așteptarea ta este acum completă. Ai trecut acest test al credinței și porțile binecuvântărilor se deschid larg în fața ta. Vrăjmașul a încercat din răsputeri să te facă să cazi. A șoptit cuvinte de deznădejde, te-a făcut să te îndoiești de valoarea ta și a încercat să te convingă că te-am uitat. Dar, copilă, ascultă cu atenție. Nu te-am părăsit niciodată. Niciodată. Te-am protejat de pericolele pe care nu le-ai văzut niciodată. Ți-am ferit inima de săgețile descurajării care ți-ar fi putut zdrobi spiritul. Chiar și atunci când nu puteai simți prezența mea, am fost mai aproape de tine ca niciodată, ghidându-te la fiecare pas, susținându-te în momentele tale de slăbiciune. Și acum, pentru că ai avut încredere în mine în cele mai întunecate nopți ale tale, vei fi martorul unei descoperiri puternice. Ceea ce odinioară credeai că este imposibil va deveni realitatea ta. Rugăciunile pe care le credeai neauzite au primit răspuns. Chiar și în timp ce asculți aceste cuvinte, îngeri te înconjoară, aducând pace și putere. Vei simți o calm pe care nu ai mai experimentat-o niciodată, pentru că sunt cu tine într-un mod nou și puternic. Greutățile tale au construit o putere în tine care te va purta înainte spre un viitor plin de scop. Permit focului să nu te distrugă, ci să-ți purifice spiritul. Ai crescut în moduri pe care încă nu le poți înțelege pe deplin. Caracterul tău a devenit mai puternic, credința ta mai profundă, iar inima ta mai plină de compasiune. Ai învățat să ai încredere în mine, nu numai în vremurile bune, ci și în cele mai dificile anotimpuri. Copilul meu, testul s-a terminat. Acum este momentul vindecării, restaurării și răsplătirii. Rănile pe care le porți vor deveni mărturia ta. Cicatricile tale vor deveni semne ale puterii și iubirii mele. Fiecare dezamăgire, fiecare trădare, fiecare moment de respingere te-a modelat în cineva extraordinar. Nu ai eșuat. Ai înflorit în moduri care au făcut ca întregul cer să se bucure. Acum privește cum îți transform durerea în bucurie, tristețea în veselie și pierderile în binecuvântări nemăsurate. Nu privi înapoi la trecutul tău cu regret sau tristețe. Privește înainte acum, căci zilele tale cele mai mărețe sunt încă în față.
Ți-am pregătit miracole, miracole pe care nici măcar nu ți le-ai imaginat vreodată. Credincioșia ta a deblocat aceste binecuvântări și acum se vor revărsa în viața ta. Oamenii din jurul tău vor vedea ce am făcut și vor ști că mâna mea este asupra ta. Vor fi martori la transformarea ta și vor înțelege că numai eu, Dumnezeul tău, aș fi putut realiza această mare lucrare în viața ta. Amintește-ți întotdeauna, iubitul meu, că nu ești singur. Chiar și în momentele în care te-ai simțit abandonat, am fost cu tine, plănuind un viitor plin de bunătate. Promisiunile mele nu dau niciodată greș. Sunt credincios și fiecare cuvânt pe care l-am rostit în viața ta se va împlini cu siguranță. Nimic nu poate opri destinul pe care l-am scris pentru tine. Nici dușmanul, nici circumstanțele tale, nici măcar propriile tale îndoieli. Dragostea mea pentru tine este mai mare decât orice forță din această lume. Comentează: sufletul meu te iubește, Iisuse, dacă El locuiește în inima ta. În acest nou sezon umblă cu îndrăzneală. Nu te teme să îmbrățișezi ceea ce vine. Pășește în miracole cu încredere, știind că am pregătit fiecare binecuvântare special pentru tine. Luptele tale nu au fost în zadar. Au fost semințe plantate adânc în sufletul tău, care acum înfloresc în bucurie, pace și abundență. Ai trecut testul, copilul meu. Acum intri într-un sezon de mare favoare și progres. Rămâi aproape de mine. Ține-ți inima deschisă și privește cum dragostea și puterea mea transformă fiecare aspect al vieții tale. Ce e mai bun abia urmează și nimic nu te va mai despărți vreodată de dragostea mea. Copilul meu, vorbesc direct inimii tale chiar acum. Ai îndurat atât de multă durere, totuși nu ai pierdut niciodată din vedere dragostea mea. Chiar și atunci când alții te-au părăsit, când inima ta a fost frântă de cei în care ai avut încredere, ai ales să te agăți de mine. Ai rămas credincios și ai avut încredere în mine, chiar și în tăcere și confuzie. Nu ai înțeles de ce se întâmplă anumite lucruri, dar în adâncul sufletului tău ai crezut că am un plan. Ți-am văzut lacrimile și am auzit fiecare rugăciune, chiar și pe cele șoptite încet în momentele în care puterea ta părea să se fi dus. Știu că au fost momente când te-ai întrebat dacă te-am uitat, dacă rugăciunile tale contau cumva. Dar, copilul meu iubit, fiecare rugăciune mi-a ajuns la inimă. Fiecare lacrimă a fost prinsă de mâna mea. Fiecare moment de singurătate a fost înregistrat în ceruri. Ai arătat o putere incredibilă, nu pentru că nu ai avut frică, ci pentru că ai continuat înainte în ciuda ei. Acum vreau să înțelegi acest lucru profund. Credincioșia ta în momentele grele te-a adus chiar în pragul succesului. Îți dai seama cât de mândru sunt de tine. Mă bucur când îți văd inima întorcându-se spre mine, chiar și atunci când viața ta pare incertă. Sunt mândru de momentele în care ai ales bunătatea când amărăciunea ar fi fost mai ușoară. Sunt mândru de tine pentru că i-ai iertat pe cei care ți-au cauzat durere, chiar dacă a durut profund. Ai ales dragostea în locul urii, încrederea în locul îndoielii și speranța în locul disperării. Pentru că ai ținut credința, chiar și atunci când totul din jurul tău îți spunea să renunți, acum sunt pe cale să eliberez noi binecuvântări în viața ta. Lupta ta nu a fost lipsită de sens, a fost o pregătire pentru ceva frumos. Următorul capitol este o recompensă pentru rezistența ta. Nu va semăna cu trecutul tău, nu va purta aceeași tristețe. În schimb, va fi plin de momente de bucurie, pace și refacere. Îți vindec complet inima. Amintirile care odinioară aduceau durere profundă vor deveni mementouri blânde ale puterii mele care lucrează în tine. Vei merge înainte nu cu greutate, ci cu speranță. Cicatricile pe care le porți nu-ți vor aminti de durerea ta, ci de vindecarea ta. Să știi asta, copilul meu. Zilele de așteptare sunt în urmă.
promisiunile de care te-ai agățat prind acum viață. Pășești în binecuvântările pe care le-am pregătit cu grijă și dragoste pentru tine. Vei ajunge în curând să înțelegi de ce te-ai confruntat cu acele încercări, de ce anumite uși au fost închise și de ce unele relații au trebuit să se încheie. Tot ce am permis a fost menit să te ghideze spre acest moment de victorie. Fiecare provocare te-a învățat ceva de mare valoare. Și acum ești gata să primești ceea ce ți-am promis. Nu te teme să pășești cu îndrăzneală în acest nou sezon. Te conduc spre un viitor plin de bucurie și scop. Îți vei vedea visele prinzând viață. Vei găsi noi relații care aduc bucurie, vindecare și împlinire. Vei experimenta o pace care întrece orice înțelegere. O pace pe care lumea nu ți-o poate lua. Pe măsură ce continui să mergi îndeaproape cu mine, viața ta va deveni o mărturie puternică a bunătății și credincioșiei mele. Oamenii din jurul tău vor fi martori la miracolele pe care le fac în viața ta și vor fi atrași mai aproape de mine prin povestea ta. Îți trimit mângâierea mea chiar acum. Simte prezența mea înconjurându-te. Să știi că ești în siguranță, protejat și profund iubit. Nimic nu te poate lua de la mine. Neajunsurile tale din trecut nu te pot defini. Și temerile tale nu te mai pot ține captiv. Ești liber în dragostea mea, iertat, reînnoit și pe deplin restaurat. Astăzi te invit să te odihnești în pacea mea. Lasă grijile în pace. Eliberează-ți poverile și încrede-te pe deplin în mine. Copilul meu, a sosit timpul tău de victorie. Lacrimile tale se vor transforma în bucurie. Pierderile tale vor deveni binecuvântări. Încercările tale au devenit mărturii. Te țin ferm de mână, conducându-te spre frumusețea unei zile complet noi. Umblă cu încredere știind că ești ales, prețuit și profund iubit. Viitorul tău este plin de bunătatea mea, iar cele mai frumoase momente din viața ta sunt încă în față. Copilul meu, știu că au fost zile în care te-ai trezit cu inima grea și ai adormit cu întrebări fără răspuns. Te-am văzut încercând să zâmbești când inima ți se frângea pe dinăuntru. Am fost martor la efortul pe care l-ai depus doar pentru a trece peste încă o zi. Ai continuat chiar și atunci când nimeni nu ți-a mulțumit. Chiar și atunci când simțeai că rugăciunile tale nu ajungeau dincolo de tavan. Dar vreau să mă auzi acum. Nimic din toate acestea nu a fost în zadar. Fiecare moment în care ai ales să continui să ai încredere în mine, chiar și atunci când a fost dureros, a fost o sămânță plantată. Și acum, acele semințe sunt pe cale să înflorească. Te rugăm să susții canalul nostru. Scopul nostru este să aducem bucurie în viața ta și să cultivăm devotamentul și respectul față de Dumnezeu. Și dacă te simți călăuzit, ești binevenit să ne susții prin butonul Super Mulțumiri de mai jos. Ai rămas credincios când ai fi putut pleca. Ai continuat să te rogi când răspunsurile au întârziat. Ai rezistat când a renunța ar fi fost mult mai ușor. Ai trecut testul, iubitul meu. Și pentru că ai trecut-o, sunt pe cale să eliberez în viața ta lucruri pe care ochii nu le-au văzut și urechile nu le-au auzit. Lucruri pe care nici măcar nu ai îndrăznit să le ceri, pentru că ți se păreau prea mărețe. Dar nimic nu este prea măreț pentru mine. Eu sunt tatăl tău și știu exact de ce ai nevoie și când ai nevoie. Nu pur și simplu restaurez ceea ce ai pierdut. Îți ofer ceva mai bun. Ai pierdut oameni, oportunități și vise, dar uită-te cum transform fiecare pierdere într-o mărturie. Uită-te cum iau ceea ce a fost rupt și îl fac frumos. Ceea ce inamicul a intenționat să folosească pentru a te distruge, eu folosesc pentru a te ridica mai sus. Ceea ce era menit să te fure bucuria ta, eu transform în râs. Sezonul tău de tristețe se apropie de sfârșit. Am nevoie să crezi asta.
chiar și atunci când încă nu poți vedea. Lucrez în culise. Pun lucrurile în mișcare. Ușile care erau închise se vor deschide acum. Oamenii care au plecat au făcut loc celor care vor intra purtând dragoste și scop. Tăcerea pe care ai îndurat-o nu a fost absența mea. Eu am fost cel care ți-a pregătit binecuvântarea în liniște, cu grijă și perfect. Ai încredere că dificultatea nu a fost în zadar. Copilul meu, îți restaurez sufletul. Insufl viață proaspătă în spiritul tău. Greutatea care te obosea începe să se ridice. Întunericul care te făcea să te simți singur se estompează. Acum luminez lumina mea asupra ta și vei începe să te simți mai ușor, mai liber și plin de pace. Presiunea pe care ai simțit-o nu a fost o pedeapsă. A fost modelarea a ceva puternic și frumos în tine. Devii exact cine te-am creat să fii. Nu mai trebuie să porți rușine. Te-am iertat. Nu mai trebuie să te temi de viitor. Am plecat deja înaintea ta. Nu mai trebuie să-ți ascunzi durerea. Te vindec. Nu mai trebuie să te simți mic. Ești ales. Ești chemat. Ești al meu. Umblă ca cineva care știe că este profund iubit de cel care ține întregul univers în mâinile sale. Atât de mult te iubesc, suficient cât să miște cerul și pământul pentru inima ta. Acesta nu este sfârșitul poveștii tale. Acesta este începutul uneia noi. Capitolul durerii s-a închis. Capitolul scopului se deschide acum. Lacrimile pe care le-ai vărsat au udat solul pentru un nou sezon. Sunt pe cale să te surprind cu pace chiar în locurile care odată îți provocau durere. Îți voi transforma doliul în dans. Slăbiciunea ta va deveni putere. Povestea ta îi va inspira pe alții. Te vei ridica, nu prin forță, ci prin har. Așa că ridică-ți capul, copilul meu. Respiră adânc. Odihnește-te în mine. Nu am terminat de scris povestea ta, iar următoarea parte va fi plină de mai multă bucurie decât ai crezut vreodată că este posibil. Rămâi aproape de mine. Continuă să ai încredere. Continuă să iubești. Mergi mai departe. Sunt cu tine. Am fost mereu cu tine. Și voi fi mereu. Copilul meu, știu că sunt lucruri pe care nu le înțelegi chiar acum. Te-ai întrebat, de ce s-a întâmplat asta? De ce au plecat? De ce lucrurile nu s-au desfășurat așa cum speram? Am auzit fiecare întrebare și nu m-am îndepărtat niciodată de tine. Chiar și în confuzia ta, am rămas alături de tine. Chiar și atunci când inima ta era plină de durere, te-am înfășurat cu dragostea mea. Poate că nu ai simțit, dar te-am ținut aproape la fiecare pas. Vreau să știi asta. Nimic din ce ți s-a întâmplat nu a fost fără scop. Nici întârzierea, nici durerea, nici momentele care ți-au frânt inima. Totul a făcut parte dintr-un plan. Tu vezi o parte din imagine, dar eu văd întreaga capodoperă. Simți greutatea zilei de azi, dar eu sunt deja la lucru în ziua de mâine a ta. Ceea ce pare a fi un sfârșit pentru tine este de fapt o ușă către ceva complet nou. Ai fost mai puternic decât îți dai seama. Ai mers prin locuri întunecate, dar nu ai încetat niciodată să mergi înainte. Te-ai confruntat cu furtuni, dar nu ți-ai dat niciodată frâu liber speranței. De aceea te binecuvântez acum, nu pentru că ai fost perfect, ci pentru că ai rămas alături de mine. Ai crezut când a fost greu. Ai avut încredere chiar și cu lacrimi în ochi. Și acest tip de credință mută munții din loc. Copilul meu, te ridic acum. Vindec rănile pe care ai încercat să le ascunzi. Înlocuiesc tristețea cu bucurie. Îți dau înapoi ceea ce ai pierdut și adaug și mai mult pe deasupra. Durerea care te-a ținut odinioară la pământ nu îți va mai guverna zilele. Frica care te-a urmat se va risipi. Pășești în pace, nu doar pentru o clipă trecătoare, ci pentru un anotimp nou și durabil. Îți înlături greutatea din suflet și așezi o liniște profundă în tine.
Această pace nu va veni din lume. Nu va depinde de circumstanțele tale. Va veni din a ști că eu, Dumnezeul tău, sunt cu tine. Va veni din a te odihni în promisiunile mele. Va veni din a avea încredere că eu lucrez toate lucrurile împreună spre binele tău. Așa că respiră, iubitul meu. Respiră și odihnește-te. Eu dețin controlul deplin și te iubesc mult mai mult decât îți poți imagina. Nu ești în urmă. Nu ești uitat. Ai ajuns exact la timp pentru noul început pe care l-am plănuit deja pentru tine. Ușile care s-au închis nu au fost o pedeapsă. Au fost protecția mea. Oamenii care au plecat nu erau meniți să rămână. Ei au făcut parte din pregătire. Ceea ce te așteaptă este plin de bunătatea mea. Nu va trebui să-l urmărești. Îl aduc direct la tine. Îți văd inima. Îți cunosc visele. Îmi amintesc rugăciunile tale și le răspund în moduri mult mai mărețe decât ți-ai imaginat. Uneori, nu-ul meu era de fapt o așteptare. Alteori, tăcerea mea era pregătirea mea pentru ceva mult mai măreț. Și acum așteptarea s-a terminat. Ești pe cale să pășești în promisiune. Vei zâmbi din nou. Vei râde din nou. Vei avea din nou încredere. Îndepărtezi cenușa zilei de ieri și te îmbrac cu bucurie. Noaptea se termină și o nouă zi răsare. Nu mai ești aceeași persoană care erai înainte. Ești mai înțeleaptă, mai puternică și mai frumoasă pentru că ai rămas credincioasă. Scrie: mă odihnesc în tine, Doamne, dacă pacea ta vine de sus. Rămâi aproape de mine, copilul meu. Nu privi înapoi. Nu te compara. Nu te teme. Sunt cu tine. Te călăuzesc și te conduc spre ceva cu adevărat minunat. Acesta este timpul tău. Acesta este momentul tău. Pășește alături de mine în binecuvântările pe care le-am pregătit doar pentru tine. Copilul meu, lasă-mă să-ți vorbesc încă o dată inimii. Știu că ai fost obosit. Știu că ai cărat mai mult decât poți exprima cu voce tare. Te-am văzut încercând să rămâi puternic când tot ce voiai era să te destrami. Dar nu ai renunțat. Nu ai renunțat. Ai continuat să mergi pas cu pas, chiar și atunci când nu-ți mai rămăsese nicio putere. Și acesta, iubitul meu, este genul de credință care mi atinge profund inima. Nu trebuie să te prefaci cu mine. Eu te văd pe tine, cel adevărat. Îl văd pe cel care încearcă să rămână plin de speranță, chiar și atunci când totul în jurul lui pare întunecat. Îl văd pe cel care oferă iubire, chiar și atunci când se simte complet gol în interior. Îl văd pe cel care spune: Doamne, am încredere în tine, chiar și atunci când doare. Tocmai de aceea îți trimit acest mesaj, pentru că inima ta a fost sinceră, pentru că ai avut încredere în mine, chiar și atunci când nu ai înțeles. Permite-mi să-ți reamintesc ceva simplu și adevărat. Nu ești singur. Nu ai fost niciodată singur. În fiecare noapte ai plâns, am fost chiar acolo lângă tine. În fiecare moment în care te-ai simțit pierdut, ți-am călăuzit pașii. De fiecare dată când inima ta s-a frânt, am fost acolo ținând bucățile. Poate că te-ai simțit uitat, dar nu mi-am întors niciodată fața de la tine. Am umblat alături de tine prin fiecare vale, prin fiecare furtună și prin fiecare anotimp. Și acum fac ceva nou. Poate că încă nu vezi, dar schimbarea a început deja. Lucrurile care odată te apăsau nu vor mai avea putere asupra ta. Frica care odată îți șoptea la ureche va tăcea. Durerea care te urmărea ca o umbră va începe să se risipească. Trimit vindecare corpului tău, minții tale și sufletului tău. Restaurez ceea ce a fost pierdut. Te aduc înapoi la pace. Există o schimbare care are loc în spirit. O simți? Este întoarcerea unei pagini. Este sunetul ruperii limitelor. Este începutul a ceva frumos. Ai crezut că s-a terminat, dar eu abia am început. Ai crezut că ți-ai ratat șansa, dar am păstrat ce e mai bun pentru la sfârșit. Timpul tău de așteptare nu a fost irosit.
Te-am pregătit, te-am modelat și am construit ceva adânc în tine. Acum este momentul să-ți ridici capul. Acum este momentul să visezi din nou. Acum este momentul să crezi din nou. Nu mai ești cine erai odată. Ai crescut, te-ai schimbat, ai devenit mai puternic. Și sunt pe cale să-ți arăt de ce călătoria a fost atât de lungă, de ce lacrimile au fost atât de multe și de ce greutatea a fost atât de grea. Pentru că ceea ce urmează va merita fiecare clipă. Vei privi înapoi și vei spune: acum înțeleg. Îți dau frumusețe în loc de cenușă. Îți dau pace în loc de furtună. Îți dau bucurie care nu depinde de circumstanțele tale. Aduc oameni noi în viața ta, oameni care te vor iubi mult, care vor fi alături de tine și care vor recunoaște aurul din tine. Te duc în locuri în care nu ai crezut niciodată că vei ajunge. Deschid uși pe care nimeni nu le poate închide. Așa că nu te teme, nu te abține, nu te îndoi de ceea ce ți-am spus în viața ta. Promisiunile mele sunt adevărate. Timpul meu este perfect. Și dragostea mea pentru tine nu s-a schimbat niciodată. Ești încă copilul meu. Ești încă încântarea mea. Și am mai multe pregătite pentru tine decât ți-ai imaginat vreodată. Odihnește-te acum. Respiră. Eliberează lucrurile pe care nu le poți controla. Încrede-mă în viitorul tău. Încrede-mă în inima ta. Ai încredere în mine, în aspectele vieții tale care se simt distruse. Nu te voi dezamăgi. Nu am făcut-o niciodată și nu o voi face niciodată. Acesta este noul tău început și merg alături de tine la fiecare pas. Copilul meu, sunt încă aici, încă vorbesc, încă ajung la inima ta. Știu că nu este ușor să ai încredere atunci când viața te-a dezamăgit. Știu că este dificil să crezi în zile mai bune când atâtea zile au fost pline de durere. Dar vreau să asculți cu atenție acum. Povestea ta nu s-a terminat. Capitolul prin care treci acum nu este cel final. Încă scriu, iar ceea ce scriu în continuare este plin de speranță. Ai plâns în tăcere, crezând că nimeni nu poate vedea. Dar eu văd. Am fost martor la fiecare lacrimă, chiar și la cele pe care le-ai șters repede. Am auzit fiecare cuvânt pe care l-ai șoptit în întuneric. Cuvinte precum: Doamne, ajută-mă! Doamne, unde ești? Nu m-am îndepărtat niciodată de tine. Niciodată. Poate te-ai simțit uitat, dar am fost mereu aproape. Copilul meu, nu trebuie să-ți dai seama de toate. Nu trebuie să fii puternic în fiecare moment. Este perfect în regulă să te simți obosit. Este în regulă să te simți nesigur. Tocmai de aceea sunt aici să duc ceea ce tu nu poți duce, să te conduc atunci când nu știi calea. Renunță la presiune pentru a fi perfect. Pur și simplu, lasă-mă să te țin. Lasă-mă să te ghidez. Lasă-mă să te iubesc înapoi spre pace. Drumul pe care l-ai parcurs a fost lung. A fost plin de dealuri și văi. Dar prin toate acestea ai continuat. Asta contează profund pentru mine. Credința pe care ai avut-o, chiar și cea mai mică măsură a ei, a fost suficientă. Nu ai renunțat. Nu ai renunțat. Și din această cauză sunt pe cale să fac ceva complet nou în viața ta. Da, noi ușii sunt pe cale să se deschidă. O nouă bucurie este pe cale să intre. O nouă putere este turnată în sufletul tău chiar și acum, în timp ce primești cuvintele mele. Ai crezut că acest sezon de dificultate nu se va termina niciodată. Dar îți spun adevărul, se termină. Norii grei se mișcă. Lumina se ridică din nou. Descoperirea ta nu este departe. Nu permite fricii să prindă rădăcini în inima ta. Frica este un înșelător. Frica îți spune că nimic nu se va schimba vreodată. Dar eu nu sunt frică. Eu sunt iubire. Și iubirea mea perfectă alungă complet frica. Nu te-am adus atât de departe încât să te abandonez acum. Nu am terminat să te binecuvântez.
Nu am terminat să-ți dezvălui bunătatea mea. De fapt, ce e mai bun încă te așteaptă. Poate că te simți mic în această lume, dar nu ești niciodată mic pentru mine. Ești prețios, ales și profund iubit. Viața ta contează. Vocea ta contează. Inima ta contează. Și eu lucrez în moduri pe care încă nu le poți vedea. Adun răspunsuri la rugăciuni. Vindec răni pe care chiar le-ai uitat. Creez o cale acolo unde credeai că nu există. Așadar, ai încredere în mine chiar și în momentele de liniște. Ai încredere în mine chiar și atunci când calea pare neclară. Nu mergi singur. Eu merg alături de tine. Fiecare pas, fiecare respirație, fiecare lacrimă sunt acolo. Și nu te voi părăsi niciodată. Odihnește-te acum în dragostea mea. Lasă-ți inima să se liniștească. Lasă-ți sufletul să respire liber. Ești în siguranță cu mine. Am planuri minunate pentru viața ta și cu siguranță se vor împlini. Continuă, copilul meu. Ești mai aproape decât crezi. Și eu sunt chiar aici, ținându-te de mână. Copilul meu, știu că au fost zile când zâmbetul tău exista doar la suprafață. În adâncul sufletului tău, inima ta era grea. Ai încercat să rămâi puternic pentru ceilalți, dar când erai singur, simțeai greutatea apăsându-te. Te întrebai dacă cineva a observat cu adevărat ce purtai. Vreau să știi, am văzut totul. Nu mi-am întors niciodată privirea. Nu am încetat niciodată să-mi pese. Nu a trebuit să-mi explici totul. Știam deja. Am văzut momentele în care te-ai simțit trecut cu vederea. Am auzit întrebările pe care nici măcar nu le-ai exprimat cu voce tare. Se vor îmbunătăți lucrurile vreodată? Voi mai experimenta vreodată pacea? Da, copilul meu. Vei fi. Pacea este pe drum. Speranța se ridică. Bucuria se întoarce. Și totul pentru că nu mi-am dat drumul la tine. Știu că ai făcut greșeli. Știu că au fost momente în care ai vrut să te predai, dar chiar și atunci nu am încetat niciodată să te iubesc. Dragostea mea nu se bazează pe ceea ce faci. Se bazează pe cine ești, copilul meu. Și nimic nu poate schimba asta. Nu trebuie să-mi câștigi dragostea. Nu trebuie să fii perfectă pentru ca să-mi rămân aproape. Sunt aproape pentru că te iubesc, mereu și fără condiții. Această lume a încercat să-ți spună că nu ești suficientă, că ești prea distrusă, prea târziu, prea slabă. Dar acestea sunt minciuni. Nu ești prea mult pentru mine. Ești exact cine te-am creat să fii. Și nu am terminat cu tine. Încă lucrez în viața ta. Încă rearanjez lucrurile spre binele tău. Încă te ghidez spre ceva frumos. Ai trecut prin multe. A trebuit să renunți la lucruri la care țineam profund. A trebuit să te îndepărtezi de oameni care nu ți-au tratat inima cu grija pe care o merita. Nu a fost ușor. Știu că ți-a provocat durere. Dar te-am protejat. Am îndepărtat ceea ce ți-ar fi cauzat un rău și mai mare dacă ar fi rămas. Știu că nu ți s-a părut protecție la momentul respectiv, dar acum vei începe să înțelegi de ce am permis asta. Spune, Tu ești ascunzătoarea mea, Doamne, dacă El este refugiul Tău sigur. Copilul meu, există un scop pentru fiecare parte a călătoriei tale. Lucrurile prin care ai trecut te-au făcut mai bun, mai puternic și mai înțelept. Poate că încă nu o vezi pe deplin, dar alții o vor vedea. Acum porți o lumină care a venit din mersul prin întuneric și din alegerea iubirii, a alegerii speranței, a alegerii mele. Zile mai bune sunt înainte. Nu doar zile mai ușoare, ci zile bogate în semnificație. Zile în care inima ta se va simți din nou ușoară, când râsul tău va veni liber și natural, când te vei trezi dimineața cu o anticipare autentică a ceea ce va aduce ziua. Vindec ceea ce a fost rupt, restaurez ceea ce a fost pierdut, însufl viață în ceea ce părea lipsit de viață. Nu trebuie să ai toate răspunsurile. Pur și simplu, fă următorul pas alături de mine.
Te voi călăuzi. Voi deschide ușile potrivite. Voi aduce oamenii potriviți în viața ta. Îți voi da pace în așteptarea ta și putere pe măsură ce continui să mergi. Tot ce ai nevoie îți voi oferi zi de zi, purtându-te mai departe. Așa că nu te teme și nu privi înapoi. Nu mai ești aceeași persoană care erai înainte. Ești mai puternică. Ești mai curajoasă. Și cel mai important, nu ești niciodată singură. Sunt cu tine. Sunt pentru tine. Și nu voi înceta niciodată să-ți urmăresc inima. Ești copilul meu și te iubesc mai mult decât vei înțelege vreodată pe deplin. Copilul meu, respira adânc. Ești în siguranță cu mine. Știu că inima ta este obosită. Știu că greutatea vieții ți-a făcut uneori dificil să zâmbești. Dar ai ajuns până aici și asta înseamnă totul. Nu ai renunțat. Nu te-ai îndepărtat de mine. Chiar și atunci când a fost greu să crezi, ai rezistat. Asta contează profund pentru mine. Am văzut totul. Și sunt mândru de tine. Știu că te-ai întrebat când vor începe în sfârșit lucrurile să se îmbunătățească. Ai așteptat. Te-ai rugat. Ai ținut cu sufletul la gură, chiar și în momentele în care nimic nu părea să se schimbe. Dar vreau să mă auzi clar acum. Schimbarea se apropie. Pășești într-un nou sezon. Greutatea nu va dura. Durerea nu va rămâne pentru totdeauna. Fac ceva nou în viața ta și vei vedea asta foarte curând. Nu ești uitat. Nu te-am trecut cu vederea. Nu te-am trecut cu vederea. Am lucrat în culise, aranjând lucrurile, protejându-te de rău și pregătind binecuvântări care vor sosi exact la momentul potrivit. Crede-mă, chiar și atunci când momentul este diferit de cel pe care l-ai sperat. Știu de ce ai nevoie și știu momentul perfect pentru a ți-l oferi. Mi-ai cerut multe lucruri. Pe unele ți le-am dat imediat. Pe unele ți-am cerut să le aștepți. Și pe altele le-am reținut, nu pentru că nu mi-ar păsa, ci pentru că aveam ceva mult mai bun în minte. Copilul meu, dacă ai putea vedea ce văd eu, nu ți-ai face griji, nu te-ai teme. Ai zâmbi știind că am mers deja înaintea ta. Chiar și acum, înmoaie inimile oamenilor care vor fi o binecuvântare pentru tine. Deschid uși de a căror existență nu știai, vindec răni adânci, schimb tristețea în bucurie și transform puterea ta liniștită în ceva puternic, ceva de care alții vor fi martori și se vor minuna, întrebându-se cum ai rezistat. Și vei spune, a fost Dumnezeu, nu m-a părăsit niciodată. Înainte de a încheia acest videoclip, haideți să ne rugăm împreună. Dragă Iisuse, îți mulțumesc pentru darul familiei mele. Fiecare zi în care ne trezim este o binecuvântare care vine direct de la tine. Te rog să spui mâinile iubitoare peste fiecare dintre noi astăzi. Păstrează-ne în siguranță în grija ta. Protejează-ne trupurile de boli, de accidente și de orice ar putea încerca să ne aducă rău. Acoperă-ne casa cu pace și umple-ne inimile cu încredere în tine. Doamne, ajută-ne să avem grijă de sănătatea noastră, atât trupească cât și mentală. Învață-ne să facem alegeri înțelepte în ceea ce mâncăm, cum ne odihnim și cum ne tratăm unii pe alții. Fă ca locuința noastră să fie un loc al bunătății, păcii și bucuriei. Ajută-ne să rostim cuvinte care aduc vindecare, mai degrabă decât durere. Fă pacea ta să ne păzească gândurile și emoțiile, chiar și atunci când lumea din jurul nostru pare dificilă. Îți cer mâna ta vindecătoare să se odihnească asupra oricui din familia mea care se simte rău chiar acum. Adu-le alinare trupului, pace inimii și putere sufletului. Atinge fiecare parte a lor care are nevoie de vindecarea ta. Nimic nu este prea greu pentru tine, Iisuse. Când simțim anxietate sau frică, amintește-ne că tu ești aproape. Ajută-ne să nu ne panicăm, ci să ne rugăm. Tu ești adăpostul nostru puternic atunci când sosesc furtunile vieții.
Îți mulțumim că ne asculți mereu, că ne pasă mereu și că nu ne părăsești niciodată. Ne încredem în Tine cu tot ceea ce suntem și tot ceea ce avem. Fă familia noastră să crească în dragoste, în sănătate și în credință. Ține-ne aproape de Tine astăzi și în fiecare zi. În numele lui Isus mă rog. Amin. Scrie Amin dacă primești acest cuvânt cu credință. Și te rog, distribuie acest videoclip cu cineva care are nevoie de o atingere de la Dumnezeu astăzi. Tu s-ar putea să fii motivul pentru care își găsește din nou speranța.